pace, dreptate și bine. Morală de autobuz. La Facultatea de Filozofie există un curs de morală la care profesorul a cerut săptămâna aceasta un referat pe teme urbane, în maximum 2 pagini. Claudiu, singurul băiat din grupă, după ce și-a forțat creierii, s-a decis să aibă în vedere o aglomerație urbană. Ideea sa a plecat de la senzația pe care a resimțit-o în autobuzul tixit, cu care a venit spre facultate, în care ajunsese să se simtă doar un spațiu incomodant pentru alții. Devenise doar un ceva care împiedică repoziționarea celuilalt, găsirea unei poziții mai legere, mai securizate, pentru a butona mai cu spor. Claudiu a simțit că ar avea ceva observat din punct de vedere moral în aceste aglomerații. A început să caute câteva zile numai autobuze aglomerate, dar contemplația sa nu a fost posibilă fără a fi înghiontit, apostrofat, înjurat și, mai rar, luat la bătaie. În urma acestui act, studentul nostru a formulat un set de legi ale aglomerației. Cum erau doar pentru seminar, le-a lăsat așa, ca niște sfaturi. Nu le-a formulat în chip solemn, juridic. Să vedem câteva dintre ele. Legea 1. Nu purta rucsacul în spate. Ocupi un spațiu dublu și lovești pe ceilalți când te duci spre ușă. Să și găsești o băbătie să-ți mormăie tare. Dă jos, bă, samarul de măgar! Legea 2. Nu te urca cu hainele murdare. Faptul că lucrezi pe șantier, la deratizare sau ca gunoier nu e o vină a celorlalți. Nici la birou nu e așa ușor cum crezi. De ce agresezi pe cei din mulțime cu hainele tale de pe care pică al 5-lea stradă jeg? Legea 3. Nu voma deloc în aglomerație și mai ales pe alții. Dă-te jos, porcule! Legea 4. Nu vorbi la telefon, fiindcă îi deranjezi în gânduri pe 10 din jurul tău și mai ales nu vorbi tare. Niciunul dintre ăștia nu e surd. Tu ești? Legea 5. Nu mânca în aglomerație. Și nu clefăi? Nu numai că zburdă în aglomerație microbii, dar cel mai adesea stârnești dezgust. Cu niciun preț să nu asociezi covrigul cu o bucată de ceapă. Scoate tu ceapa și o să vezi ce e pe coajă. Legea 6. Nu înghesui persoanele de sex opus pentru a le simți părțile intime. Îți mărești exponențial șansa de a primi o geantă în cap. Nesimțitule pervers. Legea 7. Deși ai o fericire maximă când asculți manele în creierii dimineții, nu o face în aglomerație. Se găsește imediat cineva care să te calce pe bombeu, fie dă tare la rândul lui muzica simfonică, fie te numește instant țigan ori analfabet. Merită damblaua ta așa scandal? Legea 8. Scaunul pe care tocmai l-ai ocupat nu e doar al tău. Nu ți l-a cumpărat măta. Nu îl înconjura cu coși de semințe, cu flegme. Nu lăsa în urma ta pete de lichid pe suprafața de șezut. De ce vrei ca următorul după tine să se ude? Legea 9. Nu deschide fereastra să te aerisești când afară sunt minus 10 grade. Cât ai fi de cocoș, se găsește între vecinii tăi unul să ți-o tragă. Stai și te sufocă, merg în ca toți ceilalți după proverbul pute, dai călduț. Legea 10. Cedează dacă se poate locul gravidelor, mamelor cu bebeluși, bătrânilor care merg cu cadrul, bolnavilor vizibili. Ziua nu o să ți se strice dacă mergi în picioare sau ești haladit. Legea 11. Dacă dormi când stai pe scaun, măcar nu sfărăi. De ce uiți că te privesc 30 de ochi chiar acum? Și, în sfârșit, legea 12. Nu profita de aglomerație pentru a merge gratis. Din cauza ta sunt așa de puține autobuze pe traseu. Blatistule! Și atunci de ce te plângi? Cam așa și-a formulat legile Claudiu, novice între ale moralei. Asta în timp ce stătea atârnat de o bară, monstră a unui jeg absolut. Asta în timp ce primea
o lovitură puternică de rucsac în umăr. Asta în timp ce se uita la hainele de miner ieșit din șut ale unui vecin care la orice mișcare urma să-l atingă. Asta în timp ce în partea din spate a autobuzului era gol. Acolo unul care puțea ahoit vechi dormea cu sfărăituri pe 2 scaune. Parcă în față nu miroase așa rău. Alături de Claudiu, un valoros și-a dat ascultat maneaua, oricum se știe că maneliștii sunt surzi, și a pus volumul la blană. De altfel, valorosul se simte sufocat de duhori, așa că neaerisit a dat drumul unui frig care căpăcește pielea tuturor. La 2 scaune distanță, o nebună a început să înjure. Și pe manelist, și pe șofer, și pe călători, și pe Iohannis, și pe iubitul din tinerețe. Toți sunteți vinovați, răței drecu! Și apoi începe epidemia telefonelor. O tânără începe să spună: da, nu, da, da, nu, da, da. Alta își aduce aminte că și are de vorbit. Da, da, nu, nu. Apoi epidemia e gata. Orăcăierile conversaționale se întind ca un incendiu peste o pădure uscată. Claudiu și-a terminat referatul cu mirarea că a scăpat viu din autobuz. Câte legi mai erau de formulat și cum nu se pot respecta în balamucul de pe roți.